Bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune, ca de fiecare dată, cu mare drag din punctul meu de vedere, dar cred că și din punctul dumneavoastră. Informații ce țin de învățământ, dar nu numai de învățământ, ci ce țin până la urmă de ceea ce facem zi cu zi. Și vorbim aici despre sindicatul Spiru Haret Mureș, vorbim despre inspectoratul școlar general Mureș, vorbim despre relații cu prefecții, cu oamenii politici, despre noutăți legate de școală și foarte, foarte multe aspecte pe care o să le discutăm astăzi cu Maria Rezi, președintele sindicatului Spiru Haret Mureș, căruia îi spun bine ați venit la noi și îmi face o deosebită plăcere să vă am din nou și la mulți ani pentru 2021, că nu ne-am văzut chiar în studio. Mulțumesc frumos de invitație, ca de obicei răspund prezent pentru că e atât în interesul colegilor mei cât și învățământului în genere și îmi face o deosebită plăcere și vă zic și eu un călduros la mulți ani. Mulțumim! Cu asta le zicem și telespectatorilor, ne-am urat aici la masă și o să încep acest material. Cei care ne privesc acum au putut să vadă pe postul nostru o mișcare sindicală, anumite proteste care au avut loc în fața prefecturii acum câteva zile. Un material în care și dumneavoastră ați luat cuvântul ca și reprezentant al sindicatului Spiru Haret Mureș. Despre ce a fost vorba mai exact? A fost multă lume? A fost decent din ceea ce am observat la fața locului, dar în același timp cerințele au fost cumva serioase, pentru că sunt niște lucruri care nu se respectă sau nu s-au respectat sau nu au în viitor posibilitatea să fie respectate și mă refer la cadrul legal. Da, deci a avut loc o adunare publică pentru că i s-a dat această denumire pentru că nu îndeplineam condițiile unei pichetări, pentru că am depășit numărul respectiv și atunci am declarat-o ca adunare publică, deoarece au intrat în rândurile noastre și alți cetățeni dornici să-și aducă contribuția la cele ridicate de noi. Am participat împreună cu Sanitasul și cu sindicatul Acord, care aparține de columna, sindicate bugetare și care aveam anumite puncte de sugerat a fi luate în considerare de către prefectură ca reprezentant al guvernului în teritoriu. De fapt, așa ne-am și adresat guvernului. Am participat împreună cu biroul executiv, am crezut de cuvință că toate zonele din județul nostru să fie reprezentate la această întâlnire, deoarece ei merg mai departe în fiecare zonă ca președinți de zonă și toate zonele să fie înștiințate, să zic așa, cu ce a participat sindicatul nostru, dar de altfel noi transmitem permanent, am o comunicare extraordinară cu tot ce înseamnă lider de sindicat care mai departe transmit colegilor noștri, nu numai membrilor de sindicat, că eu nu mă opresc nici la chestionare, la chestionarele pe care le-am făcut, nu ne-am oprit numai la membrii de sindicat, pot fi viitor sau nu membrii adică de sindicat. Adică să ziceți, aceștia sunt oamenii mei, cu ei am grijă. Sunt angajații sistemului de învățământ și au dreptul fiecare să cunoască, să fie informat, pentru că să știe ce au de făcut, ce ar trebui să facă și ce ar mai putea face. Și în urma chestionarelor pe care le-am făcut, deci au fost trei chestionare foarte serioase, la care, spre bucuria mea, fiecare județ trebuia să participe normal cu membrii lui de sindicat. Faptul că avem aproape 4.000 de membri de sindicat, nu știu dacă n-au trecut de atâția. Și, dacă îmi permiteți o paranteză, foarte multe persoane de când sunteți dumneavoastră președinte. Da, deci pot să spun și acest lucru. Nu e o laudă neapărat, e o laudă în sensul că sunt informați și se simt apărați, reprezentați acolo unde trebuie. Spre bucuria noastră, din cei aproape 4.000, după București am fost primii
numeric vorbind, dar numeric asta înseamnă și ce conținutul chestionarului cu întrebările, atât vis-a-vis de, de pandemie, cât și de începerea școlii, cât și de vaccinări și multe alte întrebări care au fost puse colegilor noștri și au participat, spre bucuria noastră, din toate vârstele, să zic așa, și din toate nivelurile de învățământ, atât preșcolar, primar, gimnazial și liceal. Deci au răspuns, la ultimul cel puțin, au răspuns aproape 1600 de colegi, ceea ce înseamnă aproape jumătate și e extraordinar de important acest lucru când e vorba de un sondaj, la urma urmei, care știm foarte bine că nu reprezintă un număr foarte mare ca să poți să iei imaginea unei situații oarecare pe o temă oarecare. Deci au răspuns prezent, dar aici trebuie să adaug că și datorită implicării noastre și implicării a biroului executiv, a președințelor de zonă și a liderilor de sindicat care au transmis colegilor și știu ceea ce au răspuns și cum au răspuns și la ce au răspuns. Deci asta înseamnă acest chestionar, aceste chestionare, că au fost trei, au fost efectiv informarea lor asupra problemelor pe care noi în toată această perioadă le-am ridicat. La întâlnirea respectivă, la adunarea publică avută, o parte din punctele de pe chestionar s-au regăsit, pentru că ele au fost sugerate și susținute de colegi și mai ales că după ce am terminat două chestionare, am primit anunțul, ca așa îl pot numi, de înghețarea salarizării în acest an. Un anunț care v-a supărat, care ne-a supărat mai ales că învățământul n-a primit nici din septembrie majorarea de salariu legală pe legea 153, cu promisiunea că ni se dă de la 1 ianuarie și când trebuia să o primim pe cea din septembrie, a venit că nu ne-o dea nici pe cea din ianuarie și nu ne-o dă pe tot anul școlar. Înghețare, asta presupune că noi nu vom avea nicio majorare conform legii, nu cere majorări de salariu. Și nedându-ne nou salariu, sunt foarte multe alte lucruri care sunt în legea 153, nu numai acest lucru, pentru că știm foarte bine, inflația crește. Am vrut să vă dau exemplul acesta. Nu știu dacă ați observat, e mai, să zic așa, văzut de telespectatori. Pe nesimțite, de la 3,80, ieri am văzut, apropo de inflație, da, benzina a ajuns aproape 5 lei. Așa, câte un ban, câte un ban, 2 bani, câte... Și, da, apropo de ce a zis. Deci noi rămânem la aceleași salarii și prețurile cresc vizibil. Deci dacă te duci și vede, uiți, faci o comparație între prețurile din septembrie, nu trebuie mai mult, și prețurile de acum, o să vedem fiecare dintre noi că prețurile au crescut. Nu știu cât, dar dacă salariile au rămas la aceeași nivel, normal că și capacitatea și posibilitatea de achiziționarea a ceea ce avem necesar, de la hrană, la încălțăminte, îmbrăcăminte și așa mai departe. Deci va urma o perioadă foarte grea financiară a tuturor colegilor, la urma urmei, acum eu referindu-mă direct în cadrele didactice. Dacă în perioada următoare nu va crește procentul din PIB pentru învățământ, noi vom ajunge ca școlile să nu-și poată asigura minimul de existență, nu numai de salarii. Salariile le primim de alea înghețate, dar noi problemele pe care le-am ridicat financiare n-au fost strict legate de salarizare. Acesta era un punctuleț, să zic așa. Noi avem cu mult mai multe probleme financiare în unitățile școlare decât chiar cred unii cetățeni de-a noștri. De altfel, s-a ridicat problema și în biroul executiv pe care l-am avut după această pichetare sau adunare publică, problema asigurării tuturor condițiilor, pentru că avem dorința și deja
ceea ce am cerut noi atunci. Am spus, și exact cum am zis atunci, dacă vă aduceți aminte, la adunare, am spus așa, să înceapă grădinița, primarul a 8-a și a 12-a. Exact așa a apărut în ordine. În ordinea aceasta. Pentru aceasta e nevoie ca școlile să fie asigurate cu dezinfectant și cantitativ și calitativ suficient pentru a face față acestor elevi și acestor cadre didactice care sunt implicate în această parte. Și eu trebuie să specific de fiecare dată că se uită de auxiliar și nedidactic, care și acum sunt în școală permanent, pentru că a fost pe legea 85 calculul calculul acelor bani care sunt grele de făcut, acele state de plată, pentru că presupune din 2008 până în 2011 să vadă care nu a avut proces, care a avut proces. Deci este, nu revin la acest lucru, pentru că eu revin doar asupra cantității și calității muncii pe care trebuie să facă acest personal. Să nu uităm că îngrijirea școlii trebuie să fie în continuare realizată de îngrijitor, păzită și păzită, pentru că nu se știe niciodată ce se poate întâmpla. Deci noi, ca și sindicat, noi ne gândim permanent și la acest personal pe care de multe ori este neglijat din partea și a unităților școlare și a celor care răspunde unitățile școlare. Nu vreau să politizez discuția noastră, dar vreau să mă supun atenție sau să vă supun și dumneavoastră atenție o declarație. Acum discutăm strict despre partidul care a dat cei mai mulți deputați, senatori din Mureș vorbesc. Da. În speță UDMR. Mă amintesc că în momentul în care s-a intrat la guvernare, reprezentanții spuneau că o condiție ca să intre la guvernare este ca actualul guvern să susțină educația financiară. Eu așa mă amintesc și cred că așa a și fost. Da. Încă o dată, nu vreau să o politizez, dar considerați, strict discutăm pe subiectul acesta. Deci, unul din puncte era finanțarea școlii în general. Exact. Am început, acum merg mai departe decât acea adunare publică, ne-am dus la o parte dintre senatori și deputați pe care i-am găsit acasă, la birourile lor. Birourile din teritoriu. Da. Bună informație. Așa. Și am început, am avut un tinerel, că i-am zis că nici nu arată deputat, mai în glumă, mai în serios, Giugiu Adrian, de la Reghin, USR. Nici n-am știut, să vă fiu foarte sincer, din ce parte este. Nu, dar am discutat foarte deschis, cunoștea bine sistemul de învățământ, din motive de familie, mă rog, și ăștia știu mai multe, care au soț, fete, mă rog, surori, cunosc învățământul, că se dezbate în toate, ca și fotbalul de altfel, și acasă, se discută. Ce probleme mai? Așa, cunoștea foarte bine învățământul, cunoștea cât de mult trebuie să se implice un cadru didactic, cât dă de la el, nu numai sufletește și capacitatea intelectuală și știința față de educație, ci și materială. Că dacă vrei să ai și online-ul sănătos, practic, eficient, de calitate, trebuie să contribui și tu și cu latura materială, că nimeni nu ți-o dă o coală de hârtie, un material în care asta este finanțarea corectă. Am avut o întâlnire cu Cech Eva Andreon, așa, și exact ce ai spus, că ea toate cele spuse de noi le-a citit, a fost super ok cu noi, așa, toate cele spuse, ea le va susține și UDMR-ul le va susține. E bine de auzit acest lucru. Le va susține. Să-l și vedem, da? Mai puțin o latură aceea care, de care ziceai și nici nu vreau să o spun, nu pentru că nu este, și se nu că e așa important este. Acest lucru. Și eu am propus și federației că eu o să colaborez mult cu UDMR-ul la nivel de județul Mureș, ca să pot pune problemele federației la urmă. Aici nu mai este vorba de partide. Pentru că școala, indiferent în ce limbă se face, trebuie să fie de calitate. Deci dumneavoastră oarecum sunteți, să zic, încrezătoare în susținerea din teritoriu a problemelor din teritoriu? Da, în eficientizarea, în transparența, în munca
la catedră și plata ca lumea, dar nu plată neapărat numai salarii, ci absolut, inclusiv bursele elevilor, care sunt la 15 lei, 16 lei au primit câte unul pe lună. Deci, bursele elevilor, să-i motiveze să învețe, să-i motiveze să se dezvolte. Este un pericol în acest moment neîntoarcerea la... pentru că o să mai revenim la adunare, dar mi-a venit acum pentru că am ajuns la elevi. Este un pericol neîntoarcerea la școală pentru actuala generație? Ce considerați dumneavoastră? Deci, întoarcerea la școală acum, dacă ne ajută tot ce este în jurul nostru, da, ca să începem, ca discuție, să zicem, începem, deci nu cu vaccin, 8, cu de-astea. Este foarte important ca grădinițele să înceapă, pentru că îs defavorizați în ce sens? Pentru că oricât ai vrea tu să fii de bun cadru didactic, cu acești copii mici nu poți online, nu poți nici la grădiniță ține mai mult de 20-30 de minute. Am căzut și eu, vă întrerup o secundă, în capcana celor care, să spun așa, nu se gândesc 100% la personalul auxiliar. Că multă lume, când zice întoarcerea la școală, se gândește strict la, nu știu, la liceu sau la zona asta, dar de asta trebuie și oameni care și, să privească baza acolo. Da, și de aceea am insistat și acum cu vaccinarea, propunerile noastre au fost să se înceapă, deci să ia în considerare în prima dată educatoarele. De ce? Una, că lucrează mare parte cu foarte mulți copii, așa, și lucrează fără mască copii. Dacă lucrezi corect, dacă lucrezi cum nu mai interacționezi, plânge și copilul. Și dacă e foarte indicat ca educatoarele acum, bineînțeles, care doresc, că nici nu poți forța nota, pentru că am primit o replică că eu prin sindicat încerc să-i oblig. N-am spus niciodată și nici nu voi spune nici astăzi. Deci cine dorește. Dar dacă îți dorești să faci școală, cred că e nevoie și să ai acel vaccin, pentru că te aperi tu în primul rând și pornu pe ceilalți. Dar asta iară rămâne la latitudinea colegilor noștri. E nevoie ca învățământul primar, care este deja în clasa 4-a și vor merge în clasa 5-a, integrarea de obicei dintre a 4-a în a 5-a e grea. A 8-a, integrarea din a 8-a în a 9-a, iară este grea. Schimbă colectivul, schimbă profesorii, schimbă școala, că nu, să nu uităm, vine de la țară, se duce la Unirea sau la sanitar sau nu contează unde. Deci cu totul alt mediu și atunci e nevoie ca acești copii să fie pregătiți. Și am specificat că încetul cu încetul cum se poate să intre în școală, dar nu cu lucru cu o parte în clasă, o parte acasă. Deci asta cred că la propunerea noastră ministrul o să și interzică sau mă rog nu o să fie pusă în plan cea galbenă. Ori ești roșu, ori ești verde, din două una. Aici vreau să vă întreb iarăși un lucru. Cum, că n-am apucat de la ultima emisiune, știți că a fost aia cu orele de, nu mai știu câte erau, 40 și pauză de 5 și 15 și se schimbau. Acum, dacă ne întoarcem la școală, orarul va fi orar. Aia mi s-a părut așa, că Așa de puheru, hai să o numesc, că poate nu e potrivit termenul, dar ca și om, cam așa acolo, am privit-o. Iar acum și după aceea online, nu s-a făcut online, orele au fost ore și eu vreau să specific, s-a discutat atât de calitatea online-ului. Colegii, mare parte și procent foarte mare, n-aș putea să vă spun la ora aceasta cât au lucrat online foarte bine, dar unii au lucrat în exces, alții au lucrat foarte bine, alții au lucrat bine, probabil, sunt sigură că mai sunt și din aceea, dar oricum, din aceea găsim și după ce se lucrează la școală. Și după ce se intră, deci, se intră în școală. Ca și în orice domeniu de activitate, sunt de calitate, a calitatea muncii vorbesc, oamenii diferiți, nu putem să, nici nu e normal să fim toți la fel, că suntem oameni. Dar marea parte a colegilor noștri și online au lucrat, poate unii, mai mult decât lucrau la școală. Pentru că trebuiau să învețe ei cum să muncească, așa pentru este. Că nu,
Nu se știa. Da, 20 de ani. Da. Trebuie să te reinterpretezi. Deci trebuie să te reconformezi, să te reproduci, să-ți găsești putere, să-ți găsești echilibru. Când ai, până nu a dat un ordin ministru că frecvența este obligatorie, că la camerele de când se discută trebuie să fie online, trebuie să fie prezent și atât e absenție, atât așa se întâmplă și așa mai departe s-a dat. Până în momentul respectiv erau, îmi spune o colegă profesoară la un liceu foarte bun, zice, Maria dragă, zici că vorbesc la pereți. Când n-ai niciun feedback cu cei care lucrezi, măcar să participe, să-l vezi acolo că face ceva, da? Deci sunt școli, sunt clase, că acum nici nu putem generaliza, dar ei mai mult discută între ei decât discută cu profesorul care le predă din păcate, din fericire, că au nevoie de această comunicare și între ei, pentru că altfel nu se întâlnesc. Și știm foarte bine, cu toți o știm, eu dintr-o familie de dascăli și cu doi copii la școală, abia așteptau să înceapă școala. Până la vară, până către august, mergea, e vacanță. După aceea așteptau să înceapă școala. Odată, când mergi în concediu ultima zi, nu așteptau să înveți neapărat, că nu asta. Deci ei sunt copii și e normal să fie așa. Așteptau să se întâlnească cu colegii. Ei, asta le lipsește socializarea, le lipsește prieteniile, le lipsesc chiar și profesorii, că sunt foarte atașați și de profesori, foarte mulți dintre ei. Acum așa, da seama, cu siguranță. Aici, când am zis că riscul ăsta riscul este să nu mai virtual. Deci să reușim să intrăm cu toții în acest an școlar, pentru că mai este încă aproape jumătate de an, totuși, să intre măcar o parte, deci cei care intră acum în 8, să dea Dumnezeu să fie așa, să nu se întâmple nimica, în 2 o să aflăm în ce fază ne aflăm cu pandemia și cum putem continua mai departe. Deocamdată sunt puține județe unde este roșu, deci față de cum a fost toate județele la un moment dat. Dar ar putea fi în primele 2 săptămâni un boom din ăla. Dar riscul este ca a început cel de-al doilea fel de COVID care să nu se împânzească și să ajungem din nou să nu ne putem începe școala. Eu nu mă gândesc, mă gândesc pozitiv și mă gândesc că să înceapă școala în 8 și dacă începe școala în 8 și merge totul ok, atunci am putea începe și cu pe rând, dacă altfel nu se poate, cu clasele, cu a 6-a, cu a 10-a, încetul cu încetul să poată intra tot sistemul la față în față, la zi, să zic așa, și atunci putem să terminăm anul școlar și domnul ministru, la propunerile noastre, a venit cu și s-a și discutat și a și apărut în mass media să asigure acea perioadă sau acele zile și acele ore în care să se facă recuperarea doar pentru copiii, elevii care nu stăpânesc până la ora aceasta conținuturile programe școlare la limita minimă. Adică să-l aducem, să ajungem de la 4. Noi, progres nu înseamnă, și am spus-o de mai multe ori, dacă ți-aduci aminte, că noi tot când ne gândim că cu rezultate bune copilul ăla, nu tot acela care cu 9-10, că de ajunge de la 9 la 10, alea sunt rezultatele lui personale, că dorește mai mult. Dar rezultate, progres înseamnă atunci când poți cu un copil care e de 4 de corigență să-l faci să și învețe și să și merite să-și însușească conținuturile programe școlare încât să ajungă la 5. Și acolo se dorește cel puțin. Acum toate demersurile. Profii au mai mult de lucru de cele mai multe ori de la cum acum de la 3 4 la 5, 5 da, decât să de faci la 8 la 10. Da, exact. Și atunci acest lucru îl dorește domnul ministru, are și resursele, ne bucurăm, ne-a promis și există resurse financiare pentru așa ceva. Sunt niște programe de câteva zeci de milioane de
euro, așa, am datele exacte, dar acum nu le caut, deci din o sumă de bani care poate asigura această pregătire pentru a duce la nivelul conținuturilor programe școlare la clasa respectivă, pentru a putea fi integrat în colectivul respectiv ca un elev care poate trece clasa și să-și însușească cunoștințele. Că acel lucru e important. Acele de bază, esența fiecărei materii. Și atunci, aici vine și eu îi rog pe colegi, în calitate de președinte de sindicat acum, fiecare să gândească la clasele pe care le au, la clasa pe care au învățătorii, și educatoarele, pentru că nici la grădiniță copiii nu sunt toți la fel. Unii au avut posibilitatea să facă, alții n-au posibilitatea, unii au vrut, au fost cu părinții, au fost lăsați așa cum s-a dorit, pentru că nu poți să te bagi în casa unui om să-i zici tu asta fă sau asta fă, pentru că trebuia să ajutați de părinți, că altfel singur copiii nu puteau. Așa? Deci ceea ce se dorește ca fiecare cadru didactic să-și găsească puterea să descoperă acei copii care au nevoie de ajutor. Pentru că la un anumit conținut, dacă nu știu, ăia 4-5 copii, nu înseamnă că pe ceilalți îi pedepsesc să stați și voi acolo. Și cu atât mai mult, cu acei copii poți să lucrezi mai bine cu 4-5 decât cu o clasă întreagă. Și poți să faci, nu numai că poți lucra mai bine, dar poți să faci mai mult. Și atunci, aceste ore de recuperare a materiei, că așa se spune, dar de fapt ia conținuturile programelor școlare, să se facă după ore, chiar sâmbătă, duminică, deci în funcție aici revine rolul fiecărui cadru didactic să-și gândească de ce are nevoie, să spună conducerii școlii, să se facă onorar orientativ, încât copiii să ajungă, așa cum ai zis, cum vor trece clasa, cum vor ajunge să termine anul școlar. Așa am putea chiar și să continuăm cu o parte din ei și după 15 iunie, când se termină școala, dacă simțim nevoia și dacă vrem ca acești copii să recupereze materia. Și aici eu mă refer, sunt și școli de la nivel rural, care n-au avut acces la aceste mijloace moderne de însușire, chiar dacă avea tableta, dacă n-are curent, n-are cum, dacă n-are internet, n-are cum, dacă n-a fost învățat înainte, n-are cum. Și atunci, cu clasele acestea, va trebui cu clasa să se lucreze la țară. Și i-am propus, nu s-a specificat acum, dar am propus ca școlile de la țară, unde sunt verde și unde n-au fost în roșu deloc, să poată începe școala în sine programul, pentru că se poate. Dacă nu sunt bolnavi în localitatea respectivă, poate nici n-au fost. Dacă sunt școlile acestea mici, unde 10-20 de copii, se poate începe școala acum. Odată cu cei care, cum este programul sau ordinul făcut. Două lucruri vreau să le discutăm un pic aici și să vă supun atenției. Unu, situația, să zic așa, problematică a claselor care se află în fața examenelor după ce se termină această a doua perioadă, gen a 12-a, 8-a. Cum o vedeți acum. Și știu că la un moment dat s-a luat în discuție renunțarea la conținut, bine, nu la tot, la unele părți din conținut. Cam care este situația aici și cum o vedeți dumneavoastră? Mi s-a spus că ni s-a promis, nu ca a spune una și a promite altceva. Ni s-a promis că toate examenele vor fi ținute exact cum s-au propus și cum sunt prevăzute metodologie în regulamente și așa mai departe. Vor fi ținute. Acum, eu vreau să spun că și până acum, ani de zile de când ne știm, de când e lumea, nu a fost clasă de a 8-a și de a 12-a să nu fie pregătită în plus. Suplimentar. Au lucrat profesorii care au predat la clasele respective, în anul respectiv cu clasa 8-a, au stat
și în timpul anului școlar, și după că ei primesc vacanța mai repede decât ceilalți. În săptămâna aceea, cred că e o săptămână bună până începele examenele. S-a lucrat zi de zi numai română și matematică. La bacalaureat, la fel, au lucrat profesorii unde se predă obiectul respectiv, română, matematică, mă rog, istorie și restul obiectelor care intră în bac în funcție de liceu. Deci de fiecare dată s-a muncit. Și acum... Deci vor fi la școală, exact același lucru se va face și se va lucra și diferențiat, așa cum am spus și până acum. Deci vor fi pregătiți copiii. Sufletește nu vor fi pregătiți. Deci sunt, că și-au pierdut. Deci cel mai mult copii de vârstele acestea, și de a 8-a și de a 12-a, și-au pierdut acea perioadă de dragul colegilor, de că termină, că nu se mai întâlnesc, că de festivitățile. Deci asta simt ei. Pe când am văzut că anul trecut festivitățile cei online. Care doresc să intre la licee bune, cei care doresc să facă ceva, vor putea să facă, pentru că au și, acum să fiu foarte și mai sinceră, au și timp cu mult mai mult, nu pot să meargă nici să se plimbe, nu se pot întâlni în grupuri, nu se pot întâlni nu știu unde, să se ducă la unde. Deci și părinții joacă un rol important. Așa, exact acest lucru vreau să-l spun și până acum, acum și în perioada următoare, cei care sunt de examene, vor trebui și părinții, pentru că niciodată școala nu poate să-și facă singură. Deci latura educativă, latura sufletească, pregătirea psihologică, pentru că dascălii fac cu grupul, părintele face cu copilul. Deci e cu mult mai mult ca părintele să intervină în pozitiv, vreau să spun, nu cu amenințări, pentru că mai facem și din astea, suntem părinți la urma urmei, și găsim și latura ce nu ne place, că doar nu ne place, nu ne plac toate lucrurile ce ne fac copilul nostru. Deci să intervină, dar să intervină în așa fel încât să nu-l afecteze, să-l afecteze, dar pozitiv, să zic așa, să determine că el are un examen de care depinde mai departe viața lui la urmă urme. Că cei care sunt a 8-a și își aleg un liceu potrivit pentru el, și încă ce vreau să spun, părinții să-și lase un pic copilul să decidă ce dorește la el mai departe. Da, adică prin comunicare cu el, de ce așa, de ce nu așa, pentru că numai așa copilul va merge la liceu, dacă nu vor fi tot transferul de la un liceu la altul, că nu-i place acolo, că nu face față de multe ori acolo, iar cei care termină liceu, iarăși va fi, poți să zici că e un om matur, dar la 18 ani cât e fi tu de matur? Te crezi cel puțin matur. Te crezi, dar vor să fie ei cu personalitate, sunt care au o personalitate puternică și știu exact ce vor să facă. Alții care sunt în căutare și atunci trebuie ajutați de toți factorii, că nu e vorba numai și de cum informăm noi școlile, cum informăm conducerile de școli, ce oportunități le dau, facultățile să intervină aici, BAC și universitarul, pentru că are un rol foarte mare în ce măsură își face publicitatea, în ce măsură se face cunoscut. Și iar domnule, aici în Târgu Mureș avem facultăți foarte bune, la care vin foarte mulți copii, copii tineri, de fapt, tineri din diferite zone ale țării, chiar din lumii, Moldova iar, și ale lumii, așa, chiar că avem, chiar avem mulți, chiar știți, avem, să dou o facultate, avem facultate puternică, cunoscută. Atâtea steaguri erau, știți cum era pe la UE, ridica câte un steag pentru fiecare nație. Avem o facultate puternică, cunoscută și care poate să devină și mai cunoscută, și mai bună, pentru că profesorii sunt foarte buni. Aici mai există o situație, vreau să vă întreb acum dacă v-am prins, cum se zice. Două întrebări. Considerați că această perioadă de pandemie cu schimbările care, până la urmă mi-a zis un amic, măi, uite, viața merge înainte, așa și este, ca apa, îți găsește loc. Dar bine, totuși au fost foarte multe schimbări. O să influențeze alegerea copiilor când va veni vorba de licee, de facultăți? Adică o să zică, păi da, tot fac online de acum. De ce să mă duc la liceu? Mă duc la liceu celălalt, că tot aia e. Bine, zic așa. Da, tocmai de aceea trebuie să începem școala. Mm-hmm. Cu toții. Nu numai ce s-a dat acum în ordine. Să începem școala, să se poate.
se poate și cu online-ul până o perioadă de timp și trebuie să li se explice că nu e vorba numai de români, că e vorba de o lume întreagă care se află în aceeași situație. Citeam ieri un articol că un tânăr de 14 ani la primul război mondial a prins a prins de toate și e la 80-90 și ajuns să trăiască. Deci fiecare dintre noi mai avem și momente grele în viața noastră. Astea au fost personale. Acest moment greu a fost pentru toată lumea. Și dacă găsim puterea în noi, deci asta am spus de mai multe ori și repet, putere noi trebuie să ne-o găsim, să avem echilibru și să luăm și partea bună, să nu credem aceasta ca o punte, că nu putem trece. Deci toți o putem trece, că ne va influența psihologic, sufletește, că chiar financiar, pentru că să recunoaștem, șomajul va începe încă de acum încolo. Și acum e foarte greu financiar. Va începe lipsa banilor, că la urma urmei, ce ne doare cel mai tare la momentul ăsta? Bine, pandemie, dar lipsa banilor sau diminuarea sumelor de bani pe care le avem. M-a zis la început. Toate cresc în afară de salarii sau salarii venit. Dar nu să crească, să ni se dea ceea ce s-a trebuie, legal, atât am cerut. Asta deci și vom reuși, eu cred că vom reuși să trecem cu toții. Că vor fi și discuții, vor fi și tot felul de necazuri, de probleme, vor fi. Au fost și înainte, nu au fost atâta publicate, n-au avut atâta publicitate, dar probleme au fost și până acum. Gripa am avut și până acum, injecția am avut și până acum. Ieri discutam că aveam injecția aceea care dacă nu ți se înroșea în mână, da, rămâneai albă, îți mai dădeau injecție. Da. Deci au fost de pe vremea când am fost mici. Până am crescut, până nu știu, în a opta era cred că ultimul vaccin care s-a dat și nu știu dacă nu s-a dat și la lice, nu mai țin. Deci vaccinul acelea au fost și până acum, tocmai pentru a ne apăra, a ne întări imunitatea, a ne întări plămânii, a ne întări organismul nostru ca oameni. Deci asta e întoarcerea la școală, am punctat-o, deci este bună. Da. Și a doua, elevii, i-am rezolvat, între ghilimele. Cadrele didactice, și mă refer aici la mișcarea personalului, la situația de pandemie și dacă dumneavoastră considerați că anul acesta va putea fi o problemă cu angajații din sistemul de învățământ. Adică va fi mai greu să, nu neapărat să se intre în învățământ, să se mențină persoanele capabile, să se mențină personalul, să nu-și găsească. Citeam că ați zis că ați citit dumneavoastră și eu am citit ieri alaltăieri că jumătate dintre români la anul vor să schimbe jobul. Dacă o să fie anumite probleme generate de întregul sistem național cu cadrele didactice și cu așezarea cadrelor didactice în punctele cheie. Gen, da. Examen, titularizare, examen, detașări și tot felul. Probleme de acest gen au fost și anul trecut școlar. Că titularizarea s-a amânat pe o altă perioadă, deci a fost primul pas care ne-au influențat, în sensul că nu știau oamenii ce trebuie să facă. Acum, deja avem experiența anului trecut, să zic așa, chiar așa, dar mișcarea de personal, metodologia este foarte clară și în anul acesta. Și dacă începem școala, va derula exact cum este programată. Avem persoane potrivite pentru această mișcare de personal. E nevoie să se implice mai mult directorii de școli, noi și vechi, așa, la aceasta poate că vom reveni. Iar eu ce simt, faptul că un număr foarte mare de colegi s-au pensionat, deci față de anii trecuți. Interesant. Și s-au pensionat din mai multe motive. Unul, la limită de vârstă, că așa și legea dă posibilitatea să se pensioneze când dorește. Alții s-au pensionat din cauză de boală, dar s-au pensionat și că, mi-a spus unul, doamna Rezi,
decât să ies prin ușa din dos că nu stăpânez online-ul, mai bine mă pensionez. Foarte interesantă informație. Da. Și m-a și așa te dă peste, m-a peste durut. Cap. Da, te dă peste cap. M-a durut în sensul că tu muncești 35-40 de ani. Ești... Și când ar trebui să ieși la pensie, la sfârșit de an școlar, să zicem, sau mai poți să rămâi cu un an, doi, trei, cum e, prevede da. Legea, nu altfel, și să zică că eu ies la pensie, doamna Rezi, că mi-e rușine să ies pe ușa din spate când eu am lucrat atâția mari de ani și am fost foarte ei, ce ziceți că mi se și am cazuri concrete și persoane super ok, să da, zic vă așa, cred, în învățământ. Deci iată astea trei motive și sunt cu mult mai mulți pensionari anul acesta decât au fost în alți ani. Ei, acești pensionari trebuie înlocuiți. Chit că la nivel de județ în clasa 8-a sunt cu 1000 de copii mai puțin, ceea ce presupune în clasa 9-a cu vreo 30 și ceva de clase mai puține. Ce le știți asta așa, cum le calculați? Așa, și da, pentru că le-am discutat nu, dar era o laudă. Și le-am prezentat la nivel de federație, dar e vorba că toate județele sunt în aceeași situație și toți se întreba oare de ce. Totuși sunt așa de puțin. Știți de ce? Nu s-au gândit că acum 9 ani, nu 8, 9 ani, au început două clase, pregătitoare și clasa întâi, odată. Eu cred că mi-a zis într-o emisiune de mult. De mult, așa, și a zis că va fi la un da, moment dat. Da, cred că mi-a zis acum. Exact acum este, termină prima serie și așa de rău îmi pare că prima serie care a avut pregătitoare termină clasa 8 în aceste condiții. Eu mi-aș dori și s-ar putea să aibă rezultate cu mult mai bune decât elevii care au terminat cu 8 ani, cei care au terminat cu 9 ani, dar și am o reticență oarecare pentru că au avut un an, aproape 2 ani de pandemie. De ce? Pentru că acești copii au învățat și altfel. Inclusiv clasa pregătitoare care i-a dezvoltat personalitatea, i-a făcut elevi. Și abia după aceea au început școala chiar adevărată, să o zic chiar așa. Deci când au intrat în clasa întâi erau foarte pregătiți de școală. De școală, da. Da. Și școala s-a derulat altfel și programele și manualele altfel. Chit că nu le-au avut la timp, asta e altă poveste, tot financiară, așa. Deci sunt curioasă acum rezultatele claselor a 8-a, prima serie care a terminat cu clasă pregătitoare. Și atunci... rezultatele ar trebui să fie ca atare mai bune. Greu va fi la titularizare, că vor fi un număr foarte mare de tineri care și ei au prins cei 2 ani care termină facultatea acum și vor să fie dască. Deci anul 3, anul 4, cum ar veni. Așa, și ei au avut această perioadă. Cei care își doresc cu adevărat să fie dască, vor fi foarte bine pregătiți, pentru că am avut absolvenți care au intrat cu 10 la titularizare, sau cu 9,40, cu 9,60. Deci sunt foarte mulți copii, tineri, care își doresc să fie dască și iau note foarte mari. Și acum, nu, doar că, având în vedere faptul că vor fi cu mult mai puțin neclase în clasa noua, dar am ridicat această problemă ministrului și la întâlnirea care am avut aproape de o oră, prin videoconferință, ne-a promis și deja sunt declarațiile dânsului în mass media să reducă numărul de elevi de la 30 maxim la licee, să le reducă la 24, noi am zis 24, când s-au zis 26, da? Așa se face negocierea. Așa se face. La 26 ca și să deja, se ia de da, acolo, ca să poată fi mai multe clase de clasa noua, pentru și că afectează scăderea numărului de clase și, din păcate, eu am ridicat această problemă să nu se reducă numărul de clase numai la liceele tehnologice, la toată lumea, în funcție de numărul de clase da. Care le-a avut înainte. Asta e ca vaccinul. Într-o țară se dea mai mult, așa, una mai puțin. Și scăderea numărului de elevi crește numărul de clase, pentru că afectează în aceeași măsură și catedrele, și asta înseamnă desfințarea unei clase, presupune desfințarea unui post jumate de dască. E de gândit. La gimnaziu și liceu.
la învățătorii, mă rog, e postul. Deci ne dă de gândit că scăderea cadrelor didactice, asta presupune, presupune a nu avea catedre, a le completa cu diferite alte obiecte, că nu ții tot una că fac numai română sau fac numai matematică. Și, desen, și cel care are, știu, altă specialitate, îi se dă completare cu ce mai are pe fișa lui de facultate. Deci nu e chiar tot una. Aici vreau să vă mai întreb, ne apropiem de final, de fapt ne-am apropiat de final, dar au fost prea multe informații ca să opresc. Avem un nou inspector școlar general. Două cuvinte despre acest lucru, cum vedeți conlucrarea cu inspectoratul. În general, dumneavoastră ați avut o conlucrare bună, vi s-au și ascultat sfaturile și cumva a fost o win-win, cum e legătura. Am fost invitată ieri, spre bucuria mea și chiar onoarea, la numirea lui ca inspector general. Este vorba de Pașcan Sabin, elev de pedagogic, inspector general adjunct și acum i s-a lărgit, e inspector general, dar și cu responsabilitățile celui de inspector general adjunct timp de 60 de zile. Am colaborat cu dânsul și ieri am apreciat la investirea lui activitatea sau, mă rog, colaborarea, parteneriatul, pentru că am spus că noi nu suntem dușmani inspectora cu sindicate, ci ne echilibrăm unii cu ceilalți și ne găsim acea întâlnire pe punte în care să facem lucruri bune pentru învățământul românesc și mureșan în special. Am apreciat munca celorlalți doi inspectori generali cu care, de când sunt președinte, domnul Macare și domnul Claudiu. Am apreciat colaborarea cu ei, cu Sabin, cu domnul Pașcan am discutat și până acum am colaborat, nu e ceva nou. Sper să, i-am spus ieri, să-și găsească echilibru și mai multă transparență în a cunoaște colegii ceea ce trebuie să facă. Da, un mesaj frumos și un mesaj care ar trebui preluat, să spun așa, de toată lumea, și cu transparența și cu echilibru. Trebuie să vă felicit și pentru revistă și pentru cuvintele sunt pe care le spuneți acolo. Sunt mai multe reviste, aproape în toate am câte un material. Asta unele sunt sindicale, altele sunt profesionale. Pentru că, la primul rând, sunt învățătoare. Doamna Rezi, suntem pe final, chiar că suntem pe final acum, dar o să mai ținem legătura, le promitele spectatorilor, cu ceea ce se va întâmpla, apropo de adunarea de la prefectură. Vreau să termin cu ideea ca în următoarea perioadă și perioada care a trecut, colegii noștri să se gândească la vaccinare, care cum dorește să pună în balanță da și nu, de ce da, de ce nu, să meargă la vaccin dacă cred că este nevoie și să nu asculte sfaturile altora și eu voi fi alături de ei cu toate informațiile la zi, încât să vadă ce trebuie și ce pot și ce nu pot să fac. Mulțumesc mult, mai completez și eu aici, pentru că le cam spun și eu telespectatorilor, dar când se informează, cred că sunteți și dumneavoastră de acord, să se informeze, dar la orice, din surse sigure. Deci nu fake-uri și citeam undeva că fiecare dintre noi acum e foarte mare analist, dar unii chiar sunt analiști și, apropo de informații sigure, cel puțin din punct de vedere al acestei emisiuni, cu doamna Rezi, președintele sindicatului Spirharet Mureș, informațiile sunt 100% sigure. Mulțumesc mult! Și eu mulțumesc! Un an nou plin de realizări, multă sănătate! Să avem cu toții! Și să fie bine! Și să fim sănătoși! Mi-a zis cineva! Sănătate! Să rămânem sănătoși! Să rămânem sănătoși! Mulțumesc mult! Rămâneți și dumneavoastră și sănătoși și alături de programele noastre. Toate cele bune! La revedere!